venit la un nou episod de pe canal. Astăzi, după cum vedeți, suntem într-o cetate și astăzi vom încerca să aflăm tot ce se află în cetatea asta. Să vedeți și voi. Ia, dați o vază. Deci, haideți să începem. Să începem cu intrarea. Uitați cum arată intrarea. Ok. Și haideți să intrăm. O să mergem și în încăperea asta în curând. Pentru cei care sunt curioși ce e încăperea asta. Ok, hai că începem să mergem. Păpuie. Mamă, ce se întâmplă aici? Tron. Și asta. Ok, stați că vă arăt mai bine. Bun. Prima dată o să-l folosim, după care vorbim despre el. Sau invers. Invers. Toate metodele noastre de tortură, de execuție, de la acea ghilotină, acea cușcă, jugul, ceea ce scaunul torturii, scaunul cu spini, cuțe, tronul torturii, are mai multe denumiri, în realitate face același lucru. De la început trebuie să știți noastră că ele sunt replici, executate la scară cât mai aproape de realitatea istorică a evului mediu. Aceste metode nu au funcționat neapărat și în cetatea medievală a Severinului, dar au funcționat de-a lungul evului mediu. Aici era o cetate de apărare, ori reușeai să o cucerești, ori reușeai să o aperi, nu prea luau prizonieri și dacă îi luau, nu îi tratau în acest mod, erau mai bine. Dar, în schimb, acest scaun era făcut din fier sau din lemn și avea mult mai mulți țepi și mult mai ascuțiți. Gândiți-vă dumneavoastră că era practic plin de țepi. Și stând el așa pe scaun, lor li s-a părut că nu suferă destul. Și aici intervine în scenă prietenul nostru, și anume Călău. Călăul avea sarcina să-l facă să sufere și mai mult. Și avea o făclie, o torță cu care îi dădea foc, îl lovea peste mâini, peste picioare. În momentul acela victima noastră încă era imobilizată, legată de mâini și practic orice îi făcea Călău nu putea să facă decât să suporte și să suporte chinurile la care era expus. Era o metodă care te afecta atât fizic, pentru că suferința provocată te durea, dar și psihic. Era o metodă care te făcea să vrei un lucru, și anume să te rugai să mori cât mai repede cu putință, practic îți cereai moartea. Dar nu mureai. Stăteai așa câteva ore, cum am spus. Dar de ce nu mureai? Ei bine, ei și-au dat seama că fiecare țepușă care străpungea prin corp trecea inclusiv prin vasele de sânge. Și totodată acționau ca niște dopuri. Nu permiteau sângelui să iasă. Dar odată ridicat de pe acest scaun, practic moartea era rapidă, eliberatoare, pierderea rapidă a sângelui, hemoragia externă, murea în fracțiuni de secunde, dar până atunci te chinuiai. Spânzărătoarea noastră dublă, folosită pentru mai multe persoane să fie mai eficientă, a avut și două frânghii sus acolo, dar domnul manager ne-a pus să le dăm jos, că poate există doritori și să nu riscăm. Super, perfect. Bun. Și acum doar să-mi dați și mie voie să vă conduc și să mă urmă. Hai să mergem. Și ajungem în locul în care v-am spus că până la urmă o să ajungem. Am spus că o să ajungem și se pare că am ajuns. Bun. Acum o să intrăm în salonul medieval. Este un spațiu micuț cu câteva exponate interesante. O să vorbim despre ele, dar vreau să vorbim despre reabilitarea cetății pe baza fotografiilor. Cei care doriți să mă urmați și să mă ascultați, puteți să mergeți lângă mine să vorbim exact despre procesul, când a avut loc, de ce a avut loc. Dacă nu doriți dumneavoastră și doriți să faceți fotografii, puteți să faceți fotografii, nu este nicio problemă, doar vă rog să nu atingeți exponatele. Dacă le atingeți, trebuie să vă dau o amendă de 100 de euro și banii vin la mine în buzunar. Aveți valută. Da, din păcate nu pot să vă dau această amendă, nu mă lasă șefii, nu știu ce au cu mine, nu vor să fiu fericit, dar lăsând gluma la o parte, că sunt tratate cu anumite substanțe și în contact cu soare de pe degete o să vă pice degetele. Haideți! Ne aflăm în anul 2010, pentru că după distrugerea cetății din 1526, până în 2010 nu s-a mai intervenit deloc în zonă, întreaga zonă a rămas în ruină, în Paragine, zona era cunoscută. De ce în Paragine? Practic, cum avem poza aceasta, turnul Severin 1968, ruinele cetății Severinului. Deci, ruine. Vreau să vă gândiți dumneavoastră că în 2010 nivelul pământului era până la buza reflectorului acela. Vedeți dumneavoastră, atât de mult s-a săpat, s-a excavat, s-au scos în relief cele două ziduri de piatră din cinta interioară și exterioară. Deci, practic, jumătate de cetate era acoperită de pământ. Și săpând zidurile câteodată,
erau acoperite de pământ. Nivelul pământului depășea chiar și zidurile care rămăseseră în picioare după distrugerea și demantelarea cetății. Și stăpând în 2010, când s-au apucat de reabilitare, au descoperit un lucru fără de care nicio cetate sau așezare omenească nu poate supraviețui, și anume sursa de Apă. curent. De apă, într-adevăr. Fântâna noastră este chiar în centrul salonului. Știa de extensia unei fântâni, sursa de apă potabilă și singura de altfel din cetatea Severinului, dar nu se știa unde era amplasată, vedeți noastră motivul, toată zona fiind acoperită de pământ. În 2010 a început proiectul, în 2015 a fost finalizat, 5 ani de zile a durat, undeva la peste 4 milioane de euro a costat în întregul proiect de reabilitare, bani proveniți prin fonduri europene nerambursabile și o mică parte de la bugetul Consiliului Local al orașului Drobeta Turnul Severin. Și la reabilitare, tot ce au descoperit de la monede, schelete, arme, armuri, au fost luate și duse la Muzeul Mare al orașului, Muzeul Regiunii Porților de Fier, pentru a fi conservate într-un spațiu muzeal profesionist. Deci noi nu avem nimic original, doar replici, reproduse la o scară cât mai aproape de realitatea istorică a evului mediu. Mama, are o sabie aici, ce norocos. În zilele de azi n-ai voie cu sabie. În public. Ok. Ok. Și asta este sursa de apă despre care vorbea. Fântâna, pe scurt, și din câte am înțeles și cu 15 metri adâncime. Suntem către turnul de apărare. Mamă, ce e asta, turetă? Deci că suntem în Dead Rails Real Life, ce naiba. Nu e mare lucru. Bun. Ne-am regrupat și acum trebuie să vă imaginați noastră că ne aflăm acolo la turnul de apărare Iancu de Hunedoara și în 1439, dintr-un edict dat de către regele Albert de Habsburg, acesta amintește de reconstrucția cetății de un anume, în ghilimele, ban de Severin, Iancu de Hunedoara, care a dat ordin să fie întărite toate cetățile de la sudul Dunării. Și cetatea noastră, la apogeul puterii ei, avea o formă dreptunghiulară, ca un dreptunghi, cu 6 turnuri de apărare, câte 2 turnuri la fiecare extremitate, 2 sus, 2 la mijloc și 2 jos. Aceste turnuri de apărare erau protejate de 2 ziduri de piatră concentrice, adică de jur împrejurul cetății, apărate la rândul lor de un șanț adânc umplut cu apă. Acum, o să coborâm 2 pante, ele sunt mai abrupte, dar aveți grijă, le coborâm încet. Ok. Să vedem. 10 litri. Nu vrem. Chiar nu e nevoie. Nu vrei? Nu. 15 lei pentru tine, că te Nu. Nici atâta. Bun. Alarmă. Haideți în interiorul bisericii din cetatea Severinului. Practic aici au fost găsite mormintele, nu? Bun. Orice cetate, indiferent cât de mică sau cât de mare era, trebuia să aibă în interiorul ei o cât de mică sau cât de mare capelă, basilică, biserică. La început, biserica noastră, fiind construită odată cu cetatea medievală a Severinului în 1233 de către regalitatea maghiară, confesiunea religioasă nu putea fi decât Catolic. perfect, dar în funcție de cel ce stăpânea cetatea, în timpul voievozilor munteni, a lui Mircea cel Bătrân și a urmașului său Mihail I, 1418-1420, despre care se spune că ar fi murit chiar în cetatea medievală a Severinului, apărând-o de către Imperiul Otoman, care deja aveau incursiuni la Dunăre. Confesiunea religioasă a fost ortodoxă, iar în timpul Imperiului Otoman a fost distrusă în 1526. Ok. În 1359, voievodul țării românești Nicolae Alexandru înființează la Argeș prima mitropolie ortodoxă a țării românești, iar în 1370 un alt domnitor, Vladislav Laicu, înființează cea de-a doua mitropolie ortodoxă a țării românești la Severin. Severinul de la 1400 nu mai era un simplu sat, un târg, devenea un oraș în toată regula și știm că au funcționat 3 biserici în întreaga zonă. Una, în curtea Muzeului Regiunii Porților de Fier, denumită Biserica cu Contraforți, cea de-a doua în curtea Liceului Trean și cea de-a treia chiar în cetatea medievală a Severinului. Și astăzi
toate resturile rămășițele, ruinele acestor biserici încă se văd și dacă ne-am uitat de undeva de sus cu dronele, vedem că toate sunt exact pe aceeași axă. Că vreți să vă fac și așa un tur gen la cum arată așa pe din afară toată cetatea asta, turnul Severin, vă arăt acum cum arată. Deci practic luăm așa pe sus, vine așa pe sus, aia e intrarea, știți deja, luăm pe aici frumos, mergem până în spate, stați să ajungem, atunci o să țin ecranul jos că nu e de văzut nimic. Ok, aici este un fel de tot, deci uitați, ok, și mergem acum practic să vedem și ce avem de văzut, gen priveliștea. Ia uitați, aici sunt niște chestii puse așa de să fie. Acum, uitați, asta este priveliștea. Mamă, ce răscat. Și dacă aș putea să mă urc, ia stați să pun sucul undeva aici, să încercăm să încerc să arăt încă ceva. Nu pot, din păcate nu pot. Vreau să vă arăt și podul. Și cam asta este turul pe din afară, așa cum arată practic cetatea, turnul Severin. Chiar că v-am spus că nu cred că o să pot face rost, m-am dus până pentru cei amatori, pentru că mulți cred că ați vrut să vedeți, uitați cum arată, dați să măresc. Așa era podul, uitați podul, ăsta e podul. Și cam ăsta a fost turul din cetatea turnul Severin, sper că v-a plăcut și vă rog eu mult apăsați pe butonașul ăla de like și de subscribe, adică vă rog eu mult că mă ajută.